Salut! În acest videoclip îți voi arăta cum să vorbești în public cu încredere, fără stres, fără panică și fără teamă de judecata celorlalți. Chiar dacă ai emoții, chiar dacă simți că nu ești făcut pentru asta, hai să vezi că se poate. Vei descoperi 6 sfaturi esențiale, fiecare explicat clar, cu exemple și idei aplicabile imediat. Vorbitul în public nu e un talent înnăscut. Este o abilitate care se învață, exact ca mersul pe bicicletă. La început te clatini, dar apoi începi să simți echilibrul. Și pentru asta suntem aici, să învățăm pas cu pas cum să ne simțim stăpâni pe propriul discurs. Să începem cu primul sfat. Sfatul 1 este: cunoașteți mesajul. Ce vrei să transmiți? Care este ideea esențială a discursului tău? Dacă ar trebui să o spui în 10 secunde, ai putea? Îți dau un exemplu. Am fost invitat să țin un discurs motivațional. Am scris 3 pagini. Dar la final, cineva mi-a spus: a fost frumos. Dar care era ideea? Mi-am dat seama că vorbisem prea mult, dar nu spusese nimic clar. Învață din greșeala mea, spune puțin, dar cu impact. Sfatul 2 este: oferă structură. Un discurs bun are o formă clară. Introducere, cuprins, încheiere. Exact ca o poveste. Oamenii iubesc claritatea. Vor să știe unde începi, unde mergi și cu ce mesaj pleacă acasă. De exemplu, când povestește o întâmplare personală, începe cu contextul, construiește tensiunea și oferă concluzia. Nu te pierde în detalii. Publicul își amintește emoțiile și ideile, nu în fiecare cuvânt. Dacă simți că ceea ce ai auzit până acum ți-a adus măcar un pic de claritate sau curaj, atunci te invit din toată inima să dai un like acestui video. Pentru tine e un simplu click. Pentru mine e un semn că ceea ce fac are sens. Și dacă simți că vrei să continui drumul ăsta al încrederii în tine, abonează-te. Asta nu e doar un canal. Asta e un spațiu în care învățăm împreună cum să ne folosim vocea. Vocea contează. Și a ta, și a mea. Sfatul 3 este: repetă, dar nu memora. Nu e nevoie să știi cuvânt cu cuvânt ce vei spune. Repetă ideile, nu frazele. Când vorbești liber, pari autentic. Când reciți, pari robotic. Un truc pe care îl folosesc eu: înregistrez discursul pe telefon și îl ascult în timp ce fac altceva. Dacă ceva sună artificial, îl schimb. Fă din repetiție un aliat, nu o povară. Sfatul 4 este: fă contact cu publicul. Vorbește cu oamenii, nu la ei. Zâmbește, privește în ochi, ascultă reacțiile. Așa creezi conexiune reală. Țin minte o prezentare în care am spus o întrebare retorică și am văzut cum lumea a zâmbit. Era ca și cum le vorbeam direct fiecăruia. Nu uita, publicul nu vrea o lecție, vrea o relație. Sfatul 5 este: fii atent la limbajul corpului. Stai drept, folosește gesturi naturale, nu te agita inutil. Corpul tău vorbește chiar înainte să deschizi gura. Am văzut oameni care spuneau lucruri grozave, dar păreau nesiguri doar din cauza posturii. Și alții care spuneau ceva banal, dar păreau convingători doar prin încrederea lor. Ce alegi să transmiți? Până acum am acoperit 5 sfaturi. Mai avem unul, dar înainte, spune-mi în comentarii care dintre aceste sfaturi ți se pare cel mai greu de aplicat sau care te-a ajutat cel mai mult până acum. Sfatul 6 este: vorbește ca pentru un prieten. Nu te gândi că ai de impresionat pe cineva. Gândește-te că ai o conversație caldă cu cineva care te respectă. Asta te va ajuta să fii mai relaxat și mai natural. Un discurs bun e ca o discuție la cafea. Sinceră, clară, fără măști. Oamenii nu vor experți reci, vor oameni ca ei, cu emoții, cu umor, cu suflet. Și acum, o recapitulare rapidă. 1. Cunoașteți mesajul. 2. Structurează clar discursul. 3. Repetă cu sens. 4. Creează conexiune. 5. Controlează limbajul corpului. 6. Vorbește ca pentru un prieten. Îți amintești la început când spuneam că și eu am trecut prin emoții? Astăzi, vorbitul în public a devenit una dintre pasiunile mele, pentru că am învățat să-l transform din frică în forță.
Acum e rândul tău. Alege unul dintre aceste sfaturi și aplică-l săptămâna asta. Fie că e o prezentare la școală, o discuție la serviciu sau o simplă intervenție într-o ședință. Nu uita! Nu contează unde începi, ci faptul că începi. Fiecare cuvânt rostit cu curaj e o cărămidă în încrederea ta și încrederea se construiește. Dacă ai ajuns până aici, înseamnă că ți-a păsat. Și îți mulțumesc sincer pentru asta. Dacă ai simțit că acest video ți-a fost de ajutor, te rog, nu-l păstra doar pentru tine. Trimite-l unei persoane care are nevoie de mai mult curaj. Poate unui prieten care urmează să vorbească în public. Un simplu share poate însemna încredere pentru cineva. Și dacă vrei să rămânem conectați, să învățăm mai departe împreună, abonează-te. Te aștept aici, ori de câte ori ai nevoie de o încurajare. Îți mulțumesc că ai fost alături de mine până la final. Sper că acest video ți-a oferit mai mult decât informație. Sper că ți-a dat curaj. Curajul să fii tu, să spui ce ai de spus, să te exprimi liber, în fața oricui. Nu uita, vocea ta contează. Folosește-o. Ne revedem în următorul video. Până atunci, exersează, zâmbește și vorbește din inimă.